vă le văd în detaliu. De ce, dincolo de biografie, sârbul se simte ca existențial ce este el, existențial personalist? De ce se simte mai atașat de blaga? Deci, repet, dincolo de detaliu biografic, că a fost ucenic și că i-a fost asistent, decât de noi, ca aceasta este întrebarea. Sunt întrebare. Sunt o sumă de imponderabile care poate răsă decizia până la urmă, nu? Și fixează atașamentul. Dimensiunea existențială merge mai mult spre Blaga decât spre tipul discursiv filozofic, mă interesează, nu atașamentul existențial propriu-zis, deci vocațional sau omenesc, ci pur și simplu filozofic. Pentru că e mai multă angajare efectivă în Blaga decât spectacol. Blaga este profund angajat în lucruri pe care le gândește. Nu speculează, nu vede de la distanță și nu se joacă cu ideile. Lui Noica îi se întâmplă să se joace cu ideile. Blaga e profund angajat în lucrurile pe care le gândește. Existențial.